mi-a pus pe capul, pe cap mi-a pus. Deci, Cine eu? Leonard, De ce? băga mi-a pula mă, să în cap mi-a pus. Cum? Știu ce? Mi-ai dat la bară? Și m-a lăsat pe la București. Cum te-ai dus? M-a lăsat la București. M-am dus, haide mă la o piză, la 1 milion. Zic, merg și mă dus o cușă pe asta, stau cu ea, invariez, mă ținea de gură, bă, băiatul, aia știa că pleacă mâistul. I-a zis. Da, bă, băiatule, bă, și nu mai aveam bani, bă, 200.000 tăți bani mai aveam, băi. Frate, ce fac? Cupur, că nu mai ved pâine, vezi, cu mașina, bă, nu mai ved. Băi, frate, ce mi-ai zis, bă, că aplic? Bă, că te-am ținut de vorbă, să mă cer scuze, lasă-mă, pula, cu ce plec acasă? Cu ce pula plec? Cu 200.000? Și mă duc, băi, vezi la Gara de Nord? Mă duc, las o papuci acolo, mă duc la baie, mă culc, am mai găsit papuci și tricou, pula am mai găsit. În pielea gol. În pielea gol m-am dus, frate, m-am la poliție. Era mereu. M-am la gard, am mâncat. Ce e aici, mă? Plajă, ce e aici, mă? Plajă. Ce e, mă, aici? Bermude? Este greu că se merg cu mine și când ești, mă, în 2001. Mi-a dat una să mă luau uși de aia, așa le-am pus. Mă luau, ți-am vorbit ăsta. Te-ai văzut? Da, mă, Te-a arăt direct ce 2001, pe ce ține tu, 3 ani? mă duc tot la pizda aia. Zic, băi, frate, dă și mie bani să mă duc acasă. Dă-mi înapoi, ți-am dat. Pe care, cum mă duc să-ți iau? Ai sărit în bani? Nu, mi-a dat un tricou. De la ea? De femeie? Nu, de bărbat. Păi de unde vrea? Avea pulărei, mă. Când e sunt pulărei moare, mâncați? Da, frate, stai, frate, să mă cheamă și pe frate aia. Ce-ai cauți, bă, la ușa mea? Ce cauți, bă, la ușa mea? Păi stai, mă, frate, aici, închiloți-o. Stai, mă, frate. Vreau și un tricou, că nu mai am tricou, mă. Pula mea, mă ia garda pe aici. Ce o plajă? Băi, și mă duc la mall, mă ia aurolaci. Mă ia aurolaci să mă la mall. Cum mă te la Taurulaci? Am pus să cuvânt. Ce faci, băi, pula mea, cum mi-a zis? Bine, mă, frate. Și mă înjură. Dar îl jur pe ăla eu, mă, bă, că mi-ești pula morți, știi? Nu te bat. Atunci, bă, pripasa, au mai dus mai mulți. Bă, bă, ce și pe mine mâncați, zic, da, mă, astea. Și cu fiare, și cu bă, de-alea fiare, de-alea. Bă, nu. Trăgea de pungă? Da, ia uite. Ia, frate, și suflă și pe aici. Ai băgat? Nu, să mă rămân. Și ajung pe la Becane, pe acolo. La piper. La Peper. Mă duc pe acolo, la Peper, zic, bă, la Regiu pe aici, bă, cum e trebuie să zic, mă culc acolo, vezi că e acolo în parc. Bă, mă pun și ei și pe cale, bă, și mă trebuie pe cale. Și m-am dus pe acolo, pe la hotelul ăla. Nu, mă duc la hotelul ăla. Nu, eu nu l-am prins. M-am dus la hotelul ăla, cum îi zice mă la hotelul ăla? E în oraș. Intercontinental. A? Intercontinental. Așa, frate, acolo am văzut plată. Am dus la parcare, frate, m-au urlat și m-am făcut prieten cu ei. Și vine, tot capul ăla m-a prins. Bă, frate, cu ăsta? Păi ce o să fac, frate? Ce o să fac, frate, că mai avem bani de tren. Bă, mâine, chiar asta nu te mai după. Cu ce vrei? Dă-mi bani, dă-mi bani. Dă, eu zic unul. Bă, frate, dă-mi bani, că n-am bani de tren. Nu mai am niciun bani, am luat haleală, frate. De cine când te dai trenul de bani? Ia uite, frate. Am văzut că de-alea pe scărfățică pe curent, trebuia să bagi de-alea. Și uite, uite. Că plânge una, țărană ești, domnule. Ești în școală la țară. Pe ce să fac pe măi? Că nu se urcă cu picioarele, să facă așa. Să stai așa liniștit, că te urci singur. Și uite, mă, eu ducem înapoi. Ia uite. Pe scările. Da, lumea se vrea de mine. Zic, domnule, ce faci, domnule? Faci pe toată aici. Ce e aici? Și mă duc. Am văzut altul, uite, pe acolo. Stai, mă, cum e miliția. M-a prins jandarile să moară mamă, de m-am luat jandarii pe acolo, în parc. În boscheție, m-am băgat în boscheție. Ce ți-ai? Boscheta? Ce-mi spui și boschetă? M-a bușat și pe mine să moară mamă. Dacă frig a fost frică, pula mea, nu mai aveam nici, pula mea, aveam bermudele alea. N-ai simțit de aici, mă? Stai seama. Să-mi spus un coi lângă acolo. Nu, mă bușat pe mine. Mamă, și mi-au urăt. Bă, frate, ce faci? Că ești prietenul meu. Gata, ești prietenul meu. Gata, băi. Nu ești tău, mi-a de bani. A făcut unul nou.
Mi-a dat aia până pe Boscen. Mi-a dat 200.000 și a plecat. În la tren? Da, mi-a dat tren. Și când a zis, nu, am ajuns la gara de nord și mă duc cu el. Bă, frate, eu trebuie de aici. O iau și întreb pe un băiat. Bă, frate, unde să ajung de la Brănești? Ia o, frate, de la Brănești, eu am putut pe jos așa. Bă, la 3 dimineața am ajuns la Brănești pe jos, cum am luat tren. M-a dat la jos cu comunele pe acolo. Păi de ce? Că n-aveam bilet. Mi-a dat și cu la cap. Mi-a spart cap. Cu ce? Ăla nu face. Să moară, mă, dar mi-a dat cu la cap, bă, să moară, mă. Tare? Tare, dai și eu, că mi-a spart cap. Da, unul mă să mă liniști. Nu m-am duc cu el în viața mea. Cu cine? Eu. Și Ganea parcă te-a lăsat doar. Nu, Ganea nu. Ganea vrea să mă lase, că acum pe spate și nu știa. Ganea m-a sunat, zice, că de mă spune că. Ganea nu, nu. Nu, mă, da, mă duc eu la București și aia. Păi n-ați mă că te-a lăsat în Pantelimon, Ganea? Da, mă, m-a lăsat că trebuia să plece la o vizită acasă. Și m-a venit, că aveam telefon. Mi-a dat bani, Ganea, mi-a dat bani, mă, mi-a dat Ganea, bani, uite, mă, stai aici, stai în barul ăsta și biseteau. La 1 a venit Ganea, bă, atât afară până la 1, bă. Băi, Ganea, ce faci? Îl sun pe Ganea, ce faci, mă? Acum o frate, am venit la vizită. Băi, Ganea, am că e târziu, mă, acasă. Mamă, să plec o și milițiile au venit. Și tu ce ți te-ai spus? Nu m-am spus, aveam buletin la mine. Nu te-a întrebat pe ce nu faci? Tot urmărești ceva, să fii ceva. Nu, aveam acolo, acolo.